Neața, bine ați venit pe canal sau revenit. Eu sunt Ana și sunt cam răcită astăzi. Am zis să încep daily vlog-ul de săptămâna asta, este marți azi. Și încă sunt nemachiată, nearanjată. Măcar sunt vopsită. Yay, belea. Belea de belea, scuzați vocea. Dar sunt foarte răcită. Astăzi mergem la un eveniment, la Socialpedia, îi spunem, în care este vorba despre campanii cu influencer, iar din partea influencerilor va vorbi Andreea Balaban, care mie îmi place enorm de mult și o urmăresc și pe YouTube și pe Instagram și îmi place foarte, foarte mult. Pentru ea m-am înscris. M-am înscris bine, erau gratis. Aici n-am nasturi? N-am. M-am înscris la acest eveniment pentru ea, să o aud vorbind, să o văd. Este prima oară când am ocazia să o văd. Am mai făcut și anul trecut o întâlnire cu Fanny, dar n-am putut să ajung cu Giulia, pentru că atunci a fost Giulia bolnavă. Și când, după ce am reușit de m-am înscris la acest eveniment și am primit confirmarea că am loc rezervat, le-am zis, zic, vin oricum ar fi, că îmi rup o mână, un picior, că răcesc. Da, o mână, un picior nu m-am rupt, dar de răcit am răcit ca lumea. Oh, ce codiță sexy am. Pong. Dar asta este. Abia aștept să merg totuși. Și am zis să începem ziua și acest vlog de dimineață. Să vă arăt și fața nearanjată, nemachiată, în care mi-a ieșit un coș, bineînțeles. Că de, dacă mergem la eveniment, doar nu se poate să fim frumos. Și să vă arăt și ce mi-am pregătit de păpică de dimineață. Avem ovăz cu lapte de migdale, puțin sirop de agave, ca să fie puțin dulce, deoarece laptele de migdale le iau fără îndulcitor, fără nimic. Cel care e cel mai slab sau care are cel mai puține calorii, 13 calorii pe 100 de grame. Cu zmeură și banane, am să iau un mic dejun mai consistent, că acum sunt în perioada în care mănânc mai puțin. Că nu pot să-i spun dietă, la mine nu este dietă, mănânc așa cum doresc, numai că mănânc mai puțin. Așa, haideți să facem, să închidem paranteza aceasta și să vă spun ce facem zilele acestea. Da? Astăzi deci mergem la eveniment, la Socialpedia, iar mâine mergem la un eveniment aniversar de 10 ani de la lansarea unor bijuterii. Mă mai uit odată, știu că scrie Free Willy, Wiley, ceva de genul. Free Wiley. Cred că Wiley spune. Este mâine seară, de la ora 7, la Le Château. Și știu unde Și este știu unde locația, este deoarece am locația, mai fost deoarece am mai acolo fost acolo anul trecut la evenimentul făcut evenimentul de... făcut de cei de la Real Estate, unde au premiat câțiva dezvoltatori, câteva proiecte și a fost tot la Le Château, la aproape de zona Unirii, în București. Da, de acum câteva videouri am vrut să spun că îmi dau seama că de fapt poate sunt persoane care se uită și nu sunt din București, așa că ar fi bine să specific ce și unde mergem, pentru că vă plac pijamaluțele mele, încă este dimineață. Sunt de la Victoria's Secret, cele mai dragi, mi le-am dorit foarte mult. Am fost anul trecut în Dubai, l-am rugat pe Marian să mi aducă și mie moșul, dar nu am crezut că mi le aduce. Și mi le-a adus și îmi plac foarte, foarte, foarte mult. Și am văzut că deschide Victoria's Secret, scuze că îmi purge nasul, deschide Victoria's Secret și în București. În Băneasa, zilele astea, numai că noi nu o să fim acasă, deoarece mai avem și o nuntă în weekend. Mergem undeva să ne machiem profesional, să ne aranjăm. Așa că m-am gândit, dacă tot avem săptămâna asta, ce să vă arăt? Așa, să filmez un weekly vlog, așa cum v-am spus. De acum, cred că voi face weekly vlog. Mai avem unul și săptămâna viitoare. Avem evenimentul nostru de la Hub Design. Și mai avem și un botez săptămâna viitoare, iar apoi o să încep să fac câteva vloguri cu Julie. Avem câteva challenge-uri, câteva provocări și sper să vă placă, să fiți alături de noi. Și până atunci o să mă apuc de editat video cu Julie, în care mă machiază Julia. Dacă l-ați văzut, dacă nu, vă las în descriere link-ul și către video-ul ăla, să vedeți ce drăguț, cum am ieșit în oraș machiată de Julie, care are 12 ani. Așa? Și ce să zic, acum câțiva ani nu mă machiam deloc, nici eu, așa că ea măcar are 12 ani.
O să vedeți cum a ieșit și cum am ieșit în oraș. Și să mă apuc de treabă, de editat, ceva treburi prin casă, mâncăm, apoi începem și ne pregătim pentru eveniment și o să revin cu look-ul final față de față această minunată de dimineață. O să vedem cum arătăm și aranjat. Ok? Ne auzim mai încolo! Pupii! Ei, sunt gata de eveniment. Mergem la Socialpedia. Astăzi este despre campaniile cu influencer. V-am spus, undeva vorbi Andreea Balaban. Asta este costumația. Cămașă H&M. Pantaloni Zara. Pantofi cu puțin toculeț. Ăștia sunt luați din Italia. Dar n-au fost scumpi, a fost ieftin. Cam asta sunt. Să mă văd și în cadru. Nu prea mă văd în cadru. Se vede televizorul. Așa. Asta este gentuța pe care o vom lua azi. Asta. Asta. Așa. Și mă grăbesc pentru că trebuia să plec deja. Pentru că este friguț afară, de asta mi-am luat și vestuța. Încă n-am avut o curea să-mi pun deasupra, dar nu-i nimic. Că voi parca aproape de eveniment. Am loc. Am loc de parcare. Ce ziceți față de azi dimineață când eram răcită și încurgea nasul și mă mâncau ochii îngrozitor? Acum zic că sunt ok. Nu? Voi ce părere aveți? Mâine la alt eveniment. Dar până atunci și vedem ce mai filmăm și pozăm la eveniment. Pupici! E greu exact să spun cum am
ajuns acasă de la evenimentul social pedia și cu harta României în spate. Poate vreți să mergeți pe undeva. Dacă nu știți traseul, spuneți că vă arăt eu pe hartă imediat. Spuneți de unde plecați, pe unde vreți să ajungeți și vă spun eu ce aveți pe drum. Da, mi-a plăcut foarte mult. M-am așezat în pată. Încă nu m-am demachiat, nu m-am șters. De mi-aș ar fa jos măcar. Și cecelușii, uite cecelușii. Drăguț, mi-a plăcut foarte mult și mă bucur că am întâlnit-o pe Andreea Balaban. Doamne! La prima pauză, de la 8 fără 10 până la 8 jumătate, s-a făcut coadă încât nu au apucat toate persoanele să vorbească cu ea. Și, bineînțeles, nici eu. Și am așteptat la sfârșit, după ce a terminat evenimentul, să vorbim. Și este o drăguță, așa cum este și pe canalul ei. Pe toată lumea a îmbrățișat și a vorbit cât a putut, măcar câteva cuvinte. Și bineînțeles a făcut poze. Și arăt de parcă m-a machiat Giulia. Again. Da. Dacă nu ați văzut video, vi-l las și pe acela. În link. Și da, vreau să vă spun că este 11 fără ceva. Ai mei nu s-au culcat încă, mă așteptam să culce, dar Giulia joacă cu Marian Scrabble. Ceea ce este belea. Da, scuze. Mă șterg aici pe cameră de ruj. Păi o să mă demachiez, să fac și eu un duș și mă bag la nenuță. Și mâine să ne pregătim pentru celălalt eveniment. Free Willy, Wiley. Un eveniment aniversar de 10 ani. De la lansarea acestor bijuterii în România și să filmez și mâine și ne pregătim din nou. Avem altă consumație. Era zic altă consumație. Dar n-am consumat nimic, eu oricum nu beau alcool. Decât foarte rar, foarte rar. Și la eveniment am băut un granini de mere. Au avut și înghețată. Ambalată deja și în pătrățele, să spun așa, foarte bunuță. Eu am mâncat cu stracciatella, aveau și bomboane bucuria pe masă, am mâncat și o bombonică și cam atât. Și cam atât. Dar am filmat și de acolo, o să inserez imagini, o să vedeți și o să filmez și mâine seara la eveniment. Sper să fie frumos și acela. A, și să vă spun ceva tare. După ce m-am machiat o oră jumate, că da, acest look minunat a necesitat ceva timp. Zic, ok, hai să mă dau cu sprayul de fixare de la Too Faced, acela cu piersici. Și mai aveam ceva probleme cu el, că atunci când pe orificiul acela pe care trebuie să împrăștie așa, cum îi spunem, dar nu găsesc cuvintele la ora asta, să nu scuipe. Efectiv, să nu scuipe, scuze că vă tremur, să nu scuipe ce să spreieze produs. Mi-a sărit și m-am împroșcat așa de aici până aici. Și pe sprânceană, și pe ochi, și pe nas, și pe gură, și pe bărbie tot. Exact zici că m-a scuipat cineva. Și s-a uscat imediat, numai pudra albă. Și aveam pete pe aici, pe aici, pe aici, pe aici, pe aici, pe aici. După ce terminase machiaj. Deci eram super fericită. De-aia nici nu am apucat să filmez la plecare decât foarte, foarte puțin cum eram îmbrăcată. Și mi-a venit să-l arunc la gunoi, numai că am dat o grămadă de bani pe el și nu am consumat nici jumătate. Și nu m-am îndurat. Chiar că eram foarte nervoasă, nu m-am îndurat să-l arunc. Și m-am dat cu apă termală de la 10 lei de la Aven. Și a fost minunat. Dar a trebuit să refac, să mă dau cu fond de ten, să șterg, să fac din nou sprâncenele, că se stricaseră de tot. Deci, efectiv, pudră, pudră. Îmi pare rău că n-am făcut o poză să vă arăt și vouă. Deci, belea de belea. Asta e pe seara asta. Vă las că deja am vorbit 4 minute. Când voi face și eu videouri mai scurte, o să fie belea. Vă zic pupici și noapte bună. Și ne auzim mâine dimineață când ne pregătim pentru alt eveniment. Pupici, noapte bună. Ne vedem imediat. Bună. De acolo se vede oglinda. Nu v-am mai deranjat de dimineață, ca să zic așa, pentru că mă simțeam foarte rău. Mai rău ca ieri. Nu știu de ce. Astăzi nici nu puteam să mă trezesc. Foarte greu mi-a fost să mă trezesc. Și mă mănâncă ochii îngrozitor și nasul.
Se pare că s-a umflat, e roșu. Da, nu-mi place deloc. Deloc, deloc. Și mai avem și o nuntă duminică. Și o să fiu belea dacă o să fiu tot așa. Acum este după amiază, e 3 și ceva, 4 aproape, nu, 3 și ceva e ceasul. Și mă pregătesc să merg la al doilea eveniment, cel de aniversarea de 10 ani. Free Willy. Wiley, Willy, nu știu. Ceva de genul. Sper să fie frumos. O să vă iau și pe voi. Să vedeți. V-am mai spus și ieri. Și da, după cum se vede, încă nu m-am aranjat. Adică nu m-am aranjat, nu m-am machiat. Dacă era asta fața machiată, era nașpa. De nașpa. Doar așa puțin mi-am prins părul și mi-am pus cerceluș și să vedeți ce să avem diseară. Sper să am mai mult timp azi, să nu mai pățesc ca ieri cu machiajul și să nu am timp să vă arăt cu ce m-am îmbrăcat și cum m-am pregătit. Și să vă spun că o să mai urmeze și săptămâna viitoare un daily, pentru că mai avem și acolo un eveniment și mai avem și un botez în familie. Și să fie frumos. Iar apoi o să fac mai multe vloguri cu Julie, cu domnișoara mea asistentă. O să facem despre adolescenți, o să facem ieși în cafetele în oraș. Poate vă dau și vouă idei, cei care aveți copii mai mici, mai mari. Nu contează. Cu Paul nu fac pentru că el nu vrea să apară în fața camerei, nu vrea să apară pe canalul meu. Așa că respect că nu dorește. Și o să fac eu cu Julie mai multe videouri. Da? În principal, cam asta. Am spălat mașina pentru că stăm la curte și avem un kercher și m-am hotărât să spăl eu mașina astăzi că e frumos afară. După ce mi-am mai revenit puțin că nu aveam niciun chef. Da. Mă apuc acum să mă machiez. O să mă fac astăzi cu trusa de la Naked Cherry. Să vedem ce look o să iasă. A, și apoi o să mai fac și câteva cu machiaje. M-am promis că vă fac și unul în care mă machiez eu. Da. Păi atunci ne auzim mai târziu. Să mă apuc și eu de machiat. După ce voi fi gata. Să vedeți și costumația de azi. Outfit-ul, ca să fie mai fashion. Outfit-ul. Da, ați înțeles voi. De pe ziua de azi, de la eveniment, o să filmez. O să vă iau și pe voi acolo, o să filmez. O să pun și pe Instagram. Sper să reușesc să inserez pe aici și adresa mea de... Contul meu de Instagram, nu adresa. Contul de Instagram. Să mă urmăriți și acolo. Acolo postez mai des decât pe Facebook. Și ne auzim mai încolo. Pupici! Gata, machiajul. Am să filmez afară ca să vedeți la lumină naturală. Mi-e place cum a ieșit. Voi ce ziceți? Sunt gata de eveniment. Da, chiar îmi place. Hei, sunt gata. Cum v-am promis, revin cu look-ul final. Am luat gentuța asta și am scos Bretelele. bretelele. I-am scos curelușa. Să fie mai scurtă, să pot să o pun așa la sub braț. Asta este o bluză de la Depot 96 și pantalonii la fel. Avem niște cizme mai lunguțe, că nu se văd oricum că sunt pantaloni lungi și un palton de la Massimo Dutti. Și ăsta este și look-ul final. Cu machiajul. Ce ziceți? Cum a ieșit? Și mergem la eveniment. O să vă scriu exact în descriere evenimentul ca să nu mai spun greșit unde mergem. Da. Și acum am avut noroc că m-a filmat Julie cu costumație de final ca să nu mă mai chinuie eu în oglindă. Da, cam astea sunt. Ne vedem la eveniment și revenim cu impresii când ajung acasă de seară. Pupici! Pa!
gathered to celebrate 10 years of Five Relay Romania. It's been 10 years since the Romanian jewelry lovers, or better said, art lovers, had the privilege to add to their lives a bit, or maybe even a bit more, of the fascinating universe of this amazing Viennese brand. And I said art lovers because every object signed Five Relay is a piece of art. Am venit de la eveniment. Este ora 10 aproape. Ăsta e rujul care a mai rămas. Aici mi-a cumpărat Julie, de fapt ce-a cumpărat pentru ea și mi-a lăsat mie, Dreamcatcher de la Jumbo, ca să nu mai visez urât. Foarte drăguț din partea ei. Scuze, le-a dat degetul meu. Și nu mai am ruj pentru că deja cred că ați văzut că am inserat imagini de la eveniment. M-am băgat în deserturi. Deci totul e până la desert. Mâncarea ca mâncarea, mai puțină, dar desertul e baza. Și scuze că filmez iar din pat, dar aici este setup-ul meu, ca să zic așa, dacă fetele au aranjate colțuri frumoase cu diferite chestii drăguțe, filmez în pat. Aici mă simt cel mai bine. Îmi place patul acesta foarte, foarte mult. Și v-am spus că mă simt rău,
Mi-a ieșit aici o bubiță la nas și aici. Și pe cum v-am mai spus, sâmbătă avem nuntă, scuze, era iarăși un deget. Și deci evenimentul a fost aniversar, 10 ani, ai celor de la Freiville. Deci nu e niciun Free Willy, nu este filmul Free Willy cu balena, este Freiville. Și le mulțumesc foarte mult pentru invitație. A fost foarte, foarte frumos. Foarte drăguț. Și au prezentat câteva bijuterii cu ajutorul unei domnișoare, Alexandra Calafeteanu, dacă nu mă înșel. Așa se numește. A avut o prezentare de un tânăr designer român. A avut o prezentare de modă. Cred că deja v-am inserat și asta. Unde modelele au purtat bijuteriile Freiville. Freiville, da. Este corect așa. Freiville. Și a fost și domnul de la Viena, care este președintele Freiville. A vorbit puțin. Și am înțeles că sunt bijuterii lucrate manual. Foarte frumoase. Deja la fel, cred că ați văzut că am filmat de acolo. Și să vedem ce ne-au dat în punguțele la plecare. Erau cei de la Lancome. Mie îmi place firma Lancome foarte mult. Și erau cu parfumul Idol. Și ne-au dat să... ce frumos miroase! Să testăm parfumelul. Și au dat și o punguță de la Lancome. Unde avem o mostră de fond de ten. Ten Idol Ultra Wear. Știu că au și Double Wear și Ultra Wear. Chiar sunt curioasă acum, vreau să-l testez. Are PPS 15. Super, super drăguț. Și cu o mostră de parfumel. Care miroase super, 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 super. Îmi place mult. Acum o să întorc camera invers ca să vedeți și ce este în punguța de la Freiville. Foarte drăguț evenimentul. Foarte, foarte, foarte drăguț. Mi-a plăcut mult. Și mulțumesc încă o dată pentru invitație și îmi cer scuze că le-am pocit numele. Este numai vina mea că nu am apucat să mă uit pe YouTube, am zis, pe internet, am zis că mă uit să văd exact despre ce este vorba și nu am avut timp. Dar vă arăt imediat. Așa cum spuneam, asta e punguța de la Freiville și n-a văzut-o Giulia că a primit o punguță, că altfel o desfăcea ea. Dar ea se uită la televizor, la emisiunea Visuri la cheie, că îi place. Sincer, eu nu mă uit, nu că nu-mi place, îmi place emisiunea foarte mult, dar m-am săturat să văd atâția oameni cu probleme și, sincer, știți cum se spune, fiecare le are pe ale lui. Nu mai suport în sensul că mi-este milă când văd copii care suferă și care au probleme și nu-mi place. Ia să vedem ce avem aici, că nu, după cum se vede, nu am apucat să mă uit. A, această broșură am văzut-o și pe masă, la eveniment. Freiville, după cum spuneam. Și am înțeles că sunt inspirate după mari artiști. Foarte frumoase și foarte colorate bijuteriile. Sincer să fiu, nu știu cât costă o bijuterie, pentru că am înțeles că sunt și în mall la Băneasa și promit, fiind abonată, ca să zic așa, la mallul de la Băneasa, o să mă duc să mă uit și o să filmez și de acolo, să vă arăt cam cât costă o bijuterie. Dar cât că merită să investim într-o bijuterie mai scumpă și elegantă, pe care să o purtăm să ne simțim bine la evenimente sau când avem noi o zi mai importantă. Foarte drăguț. Ia să vedem ce avem aici. Văd dacă pot să deschid cu o mânuță. Da. Și au cântat fetele de la Amadeus, după cum ați văzut. Foarte drăguț. Stai că o pun pe picior. Wow! E șarfă! Ce drăguț! Foarte drăguț. O să-i pun capacul că să filmez puțin, să pun și pe Instagram. Foarte, foarte drăguț. Foarte drăguț. Să mulțumesc frumos pentru invitație. Again. Și aici eu zic că este o punguță. O plasă din aceea de cumpărături, din bumbac. Și aici, mai avem și produse. De la
Beauty on. Beauty One. Beauty One. Beautyoneshop.ro. Și ce avem aici? Biosilk. Ce este? Șampon. Super. Chiar sunt curioasă să le testez. Și mai avem aici și... Aoleu, ce fuge de mine! Smoothing Scalp Spray. Super drăguț! Și Tea Tree Oil. Foarte, foarte drăguț. Wow! Și un evantai! Super! Super! Nu știu cât am filmat, că eu mai mult mă uitam la produse decât în telefon să văd. Hai mă, mama, cum te desfaci? A, așa. Decât să văd cum se filmează. Ia să vedem și evantaiul. Foarte drăguț. Să pun aici unde mi-am așezat și eu un mic corner. Foarte drăguț. Freivile. Foarte, foarte, foarte frumos. Și aici cred că mai avem mostră de la Lancome. A, nu, pe asta am pus-o eu. A, și Alexandra Calafeteanu, cea care a avut prezentarea. Foarte frumos. Bun, astea fiind zise, încheiem și seara de azi. Ziua de azi. Cu seara de azi. Hai să mă mai întorc o dată. Să mă mai vedeți. Nu știu cum se vede. Eu sper că bine. Și ne vedem, dacă nu, mâine dimineață. Păi mâine mă duc să-mi fac unghiuțele pentru nuntă. Nu mi le fac eu, de obicei v-am zis. Dar acum o să merg să mi le fac și dacă ne vedem sâmbătă la nuntă. Până atunci, pupici, noapte bună! Vreau să vă mai arăt, am desfăcut până la urmă și punguța aceasta. Și o să o pun la mine în geantă când merg la cumpărături și am cumpărături mai puține de făcut. O să fac în ea, chiar îmi place. Place, place foarte mult. Și pentru că n-am apucat să vă arăt mai bine produsele de păr, uitați-vă-le până aici. Neața, ce v-aș fi? Azi este vineri. Ieri nu v-am mai înregistrat nimic, că n-am făcut nimic interesant, doar niște treabă. Și acum mergem să-mi facem unghiuțele pentru nuntă. Iar după prânz încolo plecăm la Onești, pentru că acolo este nunta. Wow, cum stă părul eu. Ciuli, belea. Trebuie să-mi pun vreo... Iar am zis belea. Trebuie să-mi pun vreo clămiță. Ai văzut? Păi dacă sunt belea, ce vrei? Mai bine prindem părul, uite. Nu, chiar arată bine că nu-l dai așa după ureche. Decât no. prins să-ți mereu. Da. Ne-am dat cu fond de ten de la Lancome, pe care l-am primit la, la evenimentul Freivile. Freivile. Și ok, ok, frumos, nu se simte pe fața nasol. Da. Așa că asta facem. Păi vină aici lângă mine dacă vrei să te filmezi și pe tine. Nu mai alegi cum te-ai îmbrăcat? Nu, nu mai alegi cum am îmbrăcat. Uite-ți pe zilii. Știi că par mai înaltă, că e deasă pe vârful. Normal. Ai, asta e normal. Surorile! Mai am puțin și te ajung. Puțin. Am în vedere că are 12? Sigur o să mă întreacă. Sigur, sigur. Da, ne-a anunțat telefonul că avem manicura la 10:45. Așa că ne grăbim să plecăm? Doar vreau să vă spunem ce mai facem azi și mai filmăm de pe drum. Da, sigur, mai filmăm de pe drum. Pici, ne vedem mai încolo. Pa!
Mergem la machiat. Dar așa de la, dar cu afură arată foarte bine. Gata și mergem. Imediat, imediat, stai. Nu fai o poză? Da. Și cerceluși. Să fac poană. Sigur. Gat. Mersi. Sandale. Și pe partea așa. Da. Să fac și încheierea acestui vlog. Azi este luni, ieri am venit de la nuntă, dar am fost foarte obosiți, vă dați seama, după petrecere, așa că nu am mai apucat să fac încheierea acestui vlog, în care am avut o săptămână destul de încărcată,
Și săptămâna viitoare mai avem un eveniment, evenimentul nostru, cu brandul de care ne ocupăm noi. Și mai avem și un botez. Așa că o să mai filmez săptămâna viitoare altul. Până atunci, voiam să vorbim puțin despre evenimentele la care am fost săptămâna aceasta. Și la primul am fost la Socialpedia, unde am putut vedea câțiva influenceri, pentru că topicul acestei întâlniri a fost campanii cu influenceri. Au fost cei de la BCR care au un produs nou numit George. E vorba de un card care se poate achiziționa online. Și despre felul în care și-au făcut ei reclamă cu ajutorul influencerilor, nu neapărat reclamă, ci pentru a face produsul lor cât mai cunoscut cu ajutorul influencerilor. Acolo a vorbit Andreea Balavan, sincer, pentru ea m-am dus. Mi-am dorit foarte mult să o cunosc și am stat și la coadă pentru asta, dar v-am spus mai devreme. Iar apoi am fost la evenimentul Fraiville. Nu era niciun Free Willy. Dar asta se întâmplă când nu te interesezi și nu este frumos din partea mea. Dar v-am spus deja și asta, așa că nu mai insist, ci doar să vă spun că m-am uitat acum, am interesat puțin pe net și Fraiville este fondată în 1951 în Viena și sunt pictate manual bijuteriile lor, inspirându-se de la artiștii din secolul 19, secolul 20. Așa că o să vedeți și acolo, am filmat puțin câteva bijuterii care erau puse frumos într-o vitrină, plus cele care erau la gâtul fetelor care au defilat la eveniment. Iar de la nuntă, ce să zic, a fost superb. O locație wow, superbă. În Onești, dar asta o locație superbă și vreau să vă arăt cât de bine ne-am distrat. Au avut o cabină din aceasta de făcut, cabină. Nu era o cabină, ci era un, cum să spun, Doamne, din cauza că sunt așa de răcită, nu găsesc cuvintele deloc. Cer scuze. Era un aparat foto pus pe un stander și aveai și ecran din care pe care apăsai ca să-ți facă fotografie și făceau câte două seturi. Schimbai repede accesoriile, dar sunt sigură că ați mai văzut și la alte nunți. Și ne-am prostit și noi. Am zis să mai lăsăm totuși loc și la alții să mai facă poze. Nu să facem numai noi. Și le trec așa rapid, da. După cum vedeți, băieții s-au distrat cel mai tare. Da, chiar a fost super. Super. Și îmi place cum mi-au făcut și machiajul, fetele, și părul. O să vedeți. Și dacă mă urmăriți și pe Instagram, o să vedeți și acolo. Sunt Hărțesc cu Ana Maria legat pe Instagram. Puteți să mă urmăriți și acolo. Și da, a fost o săptămână foarte aglomerată, intensă, dar mi-a plăcut foarte mult. Până la următorul vlog, vă zic pupici. Sper că v-a plăcut. Nu uitați, dacă v-a plăcut, să dați un like și să vă abonați ca să mai facem și altele. Și o să am în curând câteva tutoriale de machiaj. Simplu, de zi, pentru atunci când nu ne simțim bine, unul de seară și voi mai avea mai multe videoclipuri cu Julie. Pentru că îmi place foarte mult să facem videoclipuri împreună, chit că ea vorbește foarte mult, cred că ați văzut deja. Dar îmi place foarte mult să facem video împreună. Până atunci vă zic pupici, sper că v-a plăcut din nou și până la următorul, ce să zic, să fiți bine, să fiți sănătoși și să aveți zile frumoase și călduroase, că încă mai sunt câteva. Pupici!